Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Estera, capitolul 1. Vom citi azi dimineața și versetul pe care l-am citit și ieri. Versetul 10. A 7-a zi, pe când inima împăratului era veselă de vin, a poruncit lui Mehuman, Bista, Arbona, Bicta, Abacta, Zetar și Carcas, cei 7 fameni care slujau înaintea împăratului Ahasveros. Nu se spune despre ei că slujau, punct. Dar se spune că slujau înaintea împăratului sau în prezența împăratului sau în fața, în prezența feței împăratului. Studiem această carte pentru a învăța, pentru a înțelege mai bine ce înseamnă împărație. De multe ori nu putem înțelege adevărul spirituale de când plecăm de anumite fenomene, să zic, pământesc, de zi cu zi. Și asta e dovedit chiar Domnul Iisus când vorbește de pildele despre împărație, când vrea să vorbească despre taine care au fost ascuns de la întemeierea lumii, zice, un semănător a ieșit. Începe cu un fenomen foarte cunoscut. Începe cu un lucru cotidian, dar pentru a destănui ceva spiritual. Nu citesc cartea Esterei ca o carte de istorie. De fapt, mi-amintesc când m-am întors la Dumnezeu, exista câteva cărți care adică ziceam, nu știu de ce cartea asta e în Biblie. Exista carte care atunci când le citeam, ziceam, vreau să termin repede cartea asta. Și cartea Estera nu era o carte care, să zic, mă pasiona așa. De ce? Pentru că vedeam doar partea istorică. Cu timp când am început să văd ce spune această carte, când am trecut dincolo de partea istorică și am intrat în adevărurile spirituale care sunt în cartea aceasta, am zis, wow, această carte e plină de bogății. De aceea, pentru câteva momente, vreau să mă opresc la acest verset și să vorbesc despre prezența lui Dumnezeu. Că până la urmă această carte, dacă pot să dau un rezumat, este vorba de o femeie care salvează poporul ei de la distrugere folosind accesul care ea l-avea în prezența împăratului. Pentru mine asta e casta Esterei. Punctul cheie, unul din punctul culminant al cărții, are câteva puncte, să zic așa, culminante, dar unul este acesta, când ea intră în prezența împăratului neînvitat. Și există situații care sunt în viața ta, care sunt în viața mea și care nu se schimbă și nu avem rezolvare. Pentru că nu știm să avem acces la prezența lui Dumnezeu. Sau, poate știm, dar nu folosim acest acces. Sau nu-l folosim cum trebuie. Aș vrea să vorbesc puțin despre prezența lui Dumnezeu. Pentru că Domnul Iisus Hristos, când a murit, ne-a dat un acces liber în prezența lui Dumnezeu, dar oare folosim acest acces? Sau oare înțelegem prezența lui Dumnezeu? Pentru că modul cum înțelegi prezența lui Dumnezeu va determina cum te apropii.
când m-am întors la Dumnezeu acum ceva timp, când Dumnezeu m-a mântuit, aveam o anumită înțelegere despre prezența lui Dumnezeu. Dacă era foarte limitată și din acest motiv eronată. De exemplu, ziceam, Dumnezeu e omniprezent, omniscient și omnipotent. Deci atotputernic, poate totul, știe totul și este peste tot. Omniprezent. Și este adevărat, Dumnezeu este omniprezent. Dar, dacă studiem mai atent Scriptura, o să vedem că, de fapt, există prezența lui Dumnezeu și prezența lui Dumnezeu. Adică de multe ori ceea ce noi numim cu un singur cuvânt prezența lui Dumnezeu, de fapt în spatele acestui cuvânt, prezența lui Dumnezeu sau aceste cuvinte, prezența lui Dumnezeu, în spatele acestor cuvinte se ascund mai multe realități, de fapt, nu doar una. Astăzi doar fac o mică introducere, cred. Hai să-ți dau un exemplu, ca să ilustrez ce spun. Unii cu siguranță cei care, să zic, am fost deja de la, să zic, de la început, când am început cu proteine, asta cu ilustrația să o știți, dar o să mergem și mai departe. Deci, în fine. Hai să ne gândim la cortul întâlnirii în Vechiul Testament. Era locul sfânt și locul preasfânt. Marele sacrificator, o dată pe an, intra în locul preasfânt, unde era chivotul, și aducea jertfe și, adică jertfe pentru iertare, sângele, și pentru el, și pentru popor. O dată pe an avea acces în Sfânta Sfintelor. Și era acest sistem unde marele preot avea o coardă. Era o coardă în jurul lui, atașat la trupul lui, în caz că atunci când intră în Sfânta Sfintelor, este lovit de moarte. Pentru că ceilalți preoți nu puteau să intre acolo ca să ia trupul, prin acea coardă îl scoteau de acolo. Ok. Hai să presupunem că adică ne gândim. Vine ziua când marele preot trebuie să intre în Sfânta Sfintelor. Și hai să presupunem că el nu este curat. Nu s-a sfințit. Și totuși se duce în Sfânta Sfintelor. Ok. Ajunge în curtea exterioară, unde sunt altare, vase de curățire și așa mai departe. Întrebare. Oare Dumnezeu e prezent acolo? Da și nu. Da, pentru că Dumnezeu este omniprezent. Nu pentru că prezența care este afară nu este prezența care este în Sfânta Sfintelor. Dar e tot Dumnezeu. Zicem tot prezența lui Dumnezeu. Dar prezența lui Dumnezeu în curtea exterioară sau chiar în locul sfânt nu este același prezența care exista în locul preasfânt. Deși putem spune, Dumnezeu e prezent în curtea exterioară, Dumnezeu e prezent în locul sfânt și Dumnezeu e prezent în locul preasfânt. Da, dar nu este același prezență. Pentru că dacă el nu era sfințit și ajunge la curtea exterioară, întrebarea, Dumnezeu este acolo? Da. Moare? Nu. Intră în locul sfânt și nu e curat.
Dumnezeu este locul sfânt, da. Dar oare moare? Nu. Când intre în locul preasfânt și nu e curat, este omorât. Adică Dumnezeu, nu că a venit diavolul, nu Dumnezeu. Dumnezeu îl omoară. Și totuși noi o să zicem că da, Dumnezeu era prezent și în curtea exterioară. De ce așteptați să ajungă în locul preasfânt să fie omorât? Pentru că prezența lui Dumnezeu în locul preasfânt era diferită decât prezența lui Dumnezeu în curtea exterioară. Prezența lui Dumnezeu, da, Dumnezeu este omniprezent, dar prezența lui Dumnezeu nu este la fel peste tot. Dacă nu înțelegem asta, o să avem frustrări și o să avem probleme și o să avem lucruri care nu prea o să, când o să le citim, nu o să înțelegem ce se întâmplă. De exemplu, citești despre Iona că Iona a vrut să fugă departe de fața Domnului. Și unii zic, pe Iona asta nu e deștept, nu știe că Dumnezeu e omniprezent. Ba da, știe. Dar când el zice, când scrie că vrea să fugă departe de, cum zice în limba română acolo, hai să zic exact. Zice așa Iona, Iona 1, Iona capitolul 1, versetul 3. Și Iona s-a sculat să fugă la Tars, departe de fața Domnului. Aici, Iona nu fugea de omniprezența lui Dumnezeu. Că omniprezența, da, e peste tot. Dar nu despre asta fugea. Dar fugea de o prezență a lui Dumnezeu foarte specifică. Fugea de o prezență a lui Dumnezeu care el era conștient. Dacă rămânea în acea prezență, nu s-ar încapățina să nu se ducă să predice la Ninive. Pentru că gândește-te un pic. Dacă Iona nu vrea să se ducă să predice la Ninive, putea pur și simplu să zică, Doamne, nu mă duc. Bine, nu neapărat să zic așa, dar să asculte și să zică în inima lui, nu vreau să mă duc. Dar de ce Iona fuge? Putea pur și simplu să ne asculte și să rămâne mai departe acolo unde era. Dar de ce fuge Iona? De ce trebuie să fugă departe de fața Domnului? Pentru că el știa, nu putea să trăiască prea mult în neascultare dacă rămânea într-o anumită prezență a lui Dumnezeu. Și pentru că vrea să fie sigur că nu îi se schimbă inima, nu, cum să spun, nu se caiește într-un fel, să fie sigur că nu va fi influențat de acea prezență a lui Dumnezeu, să-și revină în fire și să se ducă, să se asigure de asta. El fuge departe de fața Domnului. Pentru că Iona știa că există prezență și prezență. E important să vorbim despre asta, pentru că mai departe o să vorbim de acces la prezența lui Dumnezeu, dar aș vrea să înțelegem că în spatele cuvinte prezența lui Dumnezeu sunt mai multe realități, nu doar una. Iona știa asta, Elie știa asta. Azi o să mă opresc aici. Probabil mâine o să-ți dau o altă ilustrație. Există prezență și prezență. Și oameni care pot cu adevărat schimba lucrurile
sunt cei care au acces la prezența regelui. Dar care prezență? Oare prezența atunci când poate avem un cântec afișat în fața unui proiector, venim în prezența ta? Oare e vorba de acea prezență? Unde timp ce în același timp când zicem venim în prezența ta, unii sunt pe telefon și răspund la un mesaj. Alții se uită stâng în dreapta să văd cum unii sunt îmbrăcați. Dar gura zice, venim în prezența. Oare această prezență? Nu. Nu asta. Nu prezența respectivă. Pentru că există prezență și prezență. Există o prezență a lui Dumnezeu dacă te afli în ea. Chiar dacă sună telefon, nici nu să vrei să te uiți să vezi, măcar să vezi cine te sună. Pentru că există prezență și prezență. Dumnezeu să te binecuvânteze.